Bună ziua, dragii mei, dragele mele! Bine v-am regăsit astăzi la o nouă citire, o nouă etalare în dragoste. Haideți să vedem, dragii mei, dragele mele, despre ce este vorba azi aici pentru voi, pentru aceia dintre voi care v-ați dorit lămuriri în legătură cu relația voastră de cuplu, da? Să vedem ce se va întâmpla în perioada următoare în această relație. Relația voastră în conexiunea voastră pe mai departe, sau pentru cei care sunteți singure, simt că și voi vă doriți să știți dacă această situație va rămâne la fel în perioada următoare pentru voi, sau veți cunoaște și voi pe cineva cu totul și cu totul foarte interesant, sau pentru cei care sunteți în separare, de partener, de parteneră, simt că și voi vă doriți să știți dacă acesta sau aceasta va mai reveni în relație cu voi. Haideți să vedem, dragii mei, despre ce este vorba aici. Da, simt că sunteți într-o situație puțin tristă, într-o situație puțin angoasantă a vieții dumneavoastră, în sensul că aveți de-a face cu o plecare, cu o suferință provocată de o persoană care tocmai a plecat din viața dumneavoastră. Probabil că, dragii mei, dragile mele, tocmai ați suferit această durere pe care persoana respectivă v-a provocat-o, da? Poate fi vorba de un partener sau de o parteneră care a decis să facă asta în urma unui proces de conștiință în ultima perioadă. Se pare că această persoană, dragul meu sau draga mea, a decis că locul său este bine să fie lângă altcineva, da? Sau poate fi și vorba și de o altă situație în care această persoană pur și simplu să fi decis că locul său nu este lângă tine, pur și simplu, și că vrea să-și vadă de viața sa pe mai departe. Da? Oricum, acest top de cupe, dragii mei, dragile mele, vorbește despre faptul că mulți dintre voi sau multe dintre voi va trebui să rezistați tentației de a vă face tot felul de procese de conștiință în urma acestei separări, în urma acestei despărțiri de persoana voastră, da? Pentru că până la urmă se pare că nu este vina dumneavoastră sau nu este numai vina dumneavoastră, da? Vina până la urmă, dacă este să căutăm un vinovat în această conexiune a voastră, trebuie împărțită la doi, da? Este clar că partenerul sau partenera ta a fost cel sau cea care a ales în această conexiune și este cel sau cea care a decis în aceste momente că vrea altceva, care a decis că a sosit momentul pentru el sau pentru ea să plece departe de tine, să plece spre altcineva sau să plece spre o altă direcție a vieții sale. Da? Această persoană, dragul meu sau draga mea, pur și simplu nu mai poate să vadă aceeași direcție în care privești tu. Da? Nu mai poate să vadă această cale a ta, nu mai este de acord, poate cu direcția ta, nu mai este de acord cu calea ta în viață, calea pe care tu ai ales-o în această viață și da, această persoană, iată că a fost silit sau silită de circumstanțe să se orienteze spre cu totul altceva. Da? Și repet, asta nu înseamnă că tu va trebui să-ți faci procese de conștiință în legătură cu plecarea sa din viața ta, nu, pentru că rolul acestei persoane nu este să găsească un vinovat și până la urmă el sau ea, dacă ar fi să vină acum în fața ta, sunt convinsă că nu ar putea să dea vina pe tine, da? Vis-a-vis cu ceea ce s-a întâmplat între voi. Hai să vedem și următoarele cărți. Regele de bâte, dragii mei, dragile mele, o altă carte foarte interesantă. Regele de bâte îmi spune că există în viața ta, dragul meu sau draga mea, mai ales draga mea, dacă ești o persoană de sex feminin, da? Această carte se referă la faptul că există o energie în viața ta, există un bărbat care a fost extrem de îndrăgostit de tine în toată această perioadă în care tu ai fost cu persoana rău aleasă, ca să zic așa, cu persoana greșită într-o relație. De ce spun persoana greșită? Pentru că, iată, relația dintre tine și acea persoană s-a terminat, da, spuneam. Relația dintre tine și o persoană s-a terminat, dar iată că există cineva, dragul meu sau draga mea, care este extrem de nebunește îndrăgostit sau îndrăgostită de tine și care în tot acest timp a fost îndrăgostit sau îndrăgostită de tine
și care nu va mai sta deoparte în această perioadă, pentru că va ajunge la concluzia că a sosit timpul să se destăinuie, a sosit timpul să ți se confeseze, da? Să ți se confeseze în sfârșit. Da? Uh, Asta simt cu această carte, dragul meu, draga mea. Foarte multă pasiune a acestei persoane către tine, foarte multă atracție văd din partea lui sau din partea ei către tine. Este ca și cum nu mai vrea să... Nu știu, această persoană simt că știe deja totul despre tine sau aproape totul, știe ce s-a întâmplat cu tine și cu ultima persoană din viața ta, știe că tu, această relație, această fostă relație din viața ta ți-a cauzat foarte multă durere, foarte multă suferință și bineînțeles că nu vrea să tălmăcească toată această suferință, nu vrea să aducă prea mult în vizor această relație, fostă relație a ta. Nu vrea să treacă sub lupă această relație a ta, da? Sub nicio formă nu este în dorința sa să facă asta. Dar cu toate acestea, această persoană, dragul meu sau draga mea, își dorește să fie cu tine, da? Își dorește o nouă șansă și știe că, pe de o parte, poate fi momentul cel mai propice pentru a veni în relație cu tine, dar pe de altă parte poate fi momentul cel mai prost ales, da? În sensul că poți să fii după un moment destul de delicat al vieții tale vis-a-vis de persoana cu care ai terminat relația și în acest moment delicat tu să ai nevoie de o pauză, da? Să ai nevoie pur și simplu uh, să-ți răstălmăcești sentimentele, să ai grijă de emoțiile tale, să ai grijă de tine, da? Să te odihnești mai mult, să îți reevaluezi situația, da? Situația ta amoroasă, situația ta sentimentală, situația ta emoțională, dar și situația ta fizică și psihică, în primul rând, da? Hai să vedem și următoarele cărți. Da, iată că în timp ce avem regele de bâte care vine spre tine, draga mea, spuneam, iată că tu ești această împărăteasă, da? Posibil să fii dintr-o zodie de pământ, să fii chiar zodia Taur, dacă nu mă înșel, da? Vedem aici zeița Venus, care este reprezentată în această carte și care este planeta care guvernează zodia Taur, da? Așadar, dacă ești o reprezentantă a zodiei Taur, draga mea, simt că în perioada următoare vei fi mai mult decât răsfățată de către soartă, de către destinul tău, da? Pentru că a sosit momentul ca tu să îți primești coroana, draga mea. Și să-ți primești coroana, în primul rând, pentru toate abilitățile de care tu ai dat dovadă în ultima perioadă, pentru toată puterea ta, pentru toată răbdarea ta, pentru toată forța ta fizică, intelectuală, emoțională, psihică, până la urmă, pentru frumusețea ta, de ce nu? Pentru capacitatea ta de a atrage oamenii de partea ta, da? Pentru că aceasta nu este cum să zic, nu este o capacitate, nu este o abilitate pe care mulți oameni o posedă, da? Și ar trebui să te consideri cu adevărat norocoasă, draga mea, că posezi o asemenea abilitate, da? De a atrage oamenii, de a fi atât de plină de magnetism, da? Este practic și faptul pentru care acest rege de bâte din viața ta, această persoană care a fost foarte mult timp îndrăgostită de tine, va veni acum să-ți vorbească despre sentimentele sale extrem de vădit, extrem de deschis. Da? Pentru că această persoană, ți-am spus, dorește să se manifeste în relația cu tine, dorește să te cunoască mai bine, dorește să petreacă timp cu tine, dorește să deschidă un nou capitol în viața voastră, da? Despre asta este vorba aici în legătură cu această persoană și în legătură cu tine până la urmă, da? Este o poveste de dragoste care tinde să se nască între voi doi pe mai departe, dacă, bineînțeles, tu vei decide să te plasezi sub influența acestei zeițe Venus, da? Care te guvernează, draga mea. Indiferent că ești din zodia Taur sau că ești din altă zodie de pământ sau că ești din orice altă zodie, nu contează asta, contează că tu ești această împărăteasă, draga mea,
Și iată, a sosit momentul să te bucuri de toate recompensele pe care destinul ți le va dărui, fără doar și poate, în perioada care urmează. Da? Cardul cu numărul 3 din Arcana Majoră, da? Poate fi într-o perioadă de 3 săptămâni începând din acest moment, când tu să te bucuri cu adevărat de toate privilegiile care ți-au fost reținute până acum. Da? Privilegii care se referă la abundență, abundență financiară, abundență sub formă de complimente, abundență sub formă de interese, abundență mm, sub formă de atracție, da? Atracția pe care celelalte persoane o au față de tine, da? Și pe care această persoană specială, acest rege de bâte, o are spre tine. Hai să vedem și următoarea carte. Wow! Roata norocului, dragii mei, dragile mele, o altă carte foarte interesantă care schimbă destinul tău, da? Sub această roata norocului stă destinul tău în perioada următoare, dragul meu, draga mea. Și da, se pare că oarecum destinul tău, forța vieții tale, sensul vieții tale se va schimba începând cu aceste momente, da? Cardul cu numărul 10 este roata norocului, începând cu următoarea perioadă, da? Între două și în următoarele 2-3 luni, ca să zic așa, toată această perioadă pe care o acoperă primăvara și începutul de vară din anul 2025 va fi extrem de norocos pentru tine, dragul meu sau draga mea, da? Și acest noroc al tău îți va vorbi despre șanse financiare, despre succes, da? Despre bună dispoziție, despre bucurie foarte mare, dar și despre fericire, da? Pentru că vorbim aici despre o realitate extraordinar de bine relevată de aceste cărți, Regele de bâte și Împărăteasa. Sunt două cărți extrem de importante care îmi vorbesc despre faptul că între tine și o anumită persoană va fi o relație de dragoste, o relație de dragoste extrem de bine pusă la punct, extrem de aprinsă, da? Extrem de pătimașă, exact așa cum tu, dragul meu sau draga mea, o poți trăi în această perioadă. Da? Te vei plasa sub semnul norocului, sub semnul șansei în perioada care urmează, da? Pentru că ți-a fost de ajuns cât ai plâns, ți-a fost de ajuns cât ai suferit, ți-a fost de ajuns cât ți-ai făcut griji în legătură cu o anumită persoană care, iată, în sfârșit te-a lăsat liber sau liberă. Da, acum nu mai ai în legătură cu ce sau cu cine să-ți faci acele griji, da? Nu mai ai în legătură cu cine să plângi, da? Pentru că acea persoană a plecat definitiv din viața ta și, spuneam, a lăsat locul liber unei noi persoane, da? Pentru că există această nouă persoană, există acest rege de bâte care dorește cu tot din adinsul să vină spre tine. Această persoană, dragul meu sau draga mea, dorește să te încoroneze, dorește să te facă împărăteasa lui, da? Dorește să te facă soția lui. Această persoană visează la mult mai mult decât tu ți-ai putut vreodată imagina în dragoste, da? Poate fi, poate să nu fie genul de persoană la care tu te-ai fi așteptat când vorbim despre dragoste, dar este exact genul de persoană care îți poate oferi toate cele lucruri pe care tu ți le-ai dorit, da? La nivel familial, la nivel emoțional, la nivel sentimental, înțelegi despre ce este vorba, da? La nivel de eros, de dragoste. Haideți să vedem și următoarele cărți. Iată că avem aici, wow, optul de cupe alături de turnul. Da, se pare că separarea prin care tu ai trecut în acele momente, dragul meu sau draga mea, de o persoană din trecutul tău, acea separare, acea despărțire a provocat pentru tine un turn, da? Un turn, iată, turnul vorbește despre transformare, despre faptul că tu, dragul meu sau draga mea, ai fost capabil sau capabilă să renaști din propria cenușă, exact cum a făcut pasărea Phoenix la un moment dat, da? Tu, dragul meu sau draga mea, ești mai puternic sau mai puternică decât orice ființă pe această lume, ești mai puternic sau mai puternică decât tu ți-ai fi putut imagina că ai putea să fii, da?
Iată că vei renaște din propria cenușă, te vei transforma în acea lumină care tu ai fost întotdeauna, dar doar că ți-a fost frică să strălucești, da? Ți-a fost teamă de propria ta strălucire, ți-a fost teamă de propria ta culoare, de propriul tău curcubeu, da? De culorile tale. Dar nu-ți va mai fi teamă în perioada următoare, dragul meu sau draga mea, pentru că tu ești la un pas distanță de a obține fericirea în viața ta și fericirea aceasta depinde de această transformare, de această revelație pe care tu o vei avea în perioada următoare, cum că totul a fost greșit în viața ta până acum sau mă rog, nu chiar totul, dar aproape totul și până la urmă îți vei da seama că pe undeva greșeai tu, da? Pe undeva ochii tăi greșeau, pe undeva modul în care tu priveai lucrurile, da? Poate cu aceste lucruri ai dat greș. Dar nu-i nimic, există întotdeauna o a doua șansă. Hai să vedem și următoarele cărți. Wow! Regele de bâte alături de 10 de pentacule, dragii mei, dragile mele, se pare că această persoană, acest rege de bâte, nu doar că este foarte pasional îndrăgostit de tine, draga mea, dar este capabil să-ți dăruiască acest 10 de pentacule, este capabil să creeze alături de tine o viață plină de huzur, o viață plină de abundență, o viață plină de fericire alături de tine, da? Această persoană, acest rege de bâte simte că nu poate să aibă această bogăție care până la urmă se transformă, devine bogăție, devine abundență prin prisma abundenței spirituale de care această persoană este capabilă și de care tu ești capabilă la rândul tău, draga mea, da? Această persoană care vine în viața ta în aceste momente vrea să te facă să înțelegi că doar cu tine el va fi capabil să realizeze această bogăție, da? Acest tezaur, să scoată la iveală acest tezaur, da? Pentru că tu până la urmă vei scoate la iveală bogăția care zace în el și el la rândul său va scoate la iveală bogăția care zace în tine, da? Hai să vedem și următoarele cărți. O altă carte foarte bună, 9 de cupe, alături de împărăteasa, două cărți foarte bune, foarte interesante, care îmi vorbesc din nou despre abundență, despre plinătate, despre huzur, da? Despre faptul că tu te vei bucura, draga mea, în perioada următoare de toată această prosperitate care va veni spre tine pe toate căile. Da, această prosperitate se referă, bineînțeles, în primul rând la cariera ta, la munca pe care tu ai făcut-o și până în prezent, da? Eforturile tale vor fi răsplătite din plin în perioada care urmează și mai mult decât atât, tu vei deveni această împărăteasă, draga mea, care nu vei face altceva decât să te bucuri, da? Decât să te bucuri de toate minunile și toate recompensele pe care le vei primi din partea Universului, pentru că a sosit momentul să-ți primești premiile, să-ți primești recompensele, da? Universul nu va mai sta să te privească cum te chinui sau să te privească cum te îngrijorezi, da? Pentru că a sosit momentul ca tu să-ți primești coroana, exact cum am spus mai devreme, da? Coroana de împărăteasă. Și următoarea carte, 10 de roata norocului alături de 8 de spade, două cărți care îmi spun că tu, draga mea, având în vedere că ai trecut prin acel 8 de cupe, prin această separare, da, și treci prin acest 8 de spade acum, da, de parcă, cum să zic, de parcă acea separare care s-a întâmplat la un moment dat în viața ta a aruncat așa o umbră asupra destinului tău, da, se poate chiar la un moment dat, înainte ca acest rege de bâte să apară în viața ta și să-ți lumineze destinul, se poate că la un moment dat tu să fi crezut chiar că nu vei mai întâlni niciodată pe cineva sau că tu nu ești demnă de dragoste, tu nu ești demnă de a fi iubită, de a fi prețuită pentru ceea ce ești, da? Poate că te-ai gândit la un moment dat la aceste lucruri, draga mea, dar îți vei da seama în perioada următoare cât de mult greșeai cu aceste gânduri ale tale, cât de mult greșeai cu faptul că te îngrijorai în așa măsură. Da? Pentru că, iată, șansa va fi de partea ta. Și șansa îți va schimba destinul.
Hai să vedem și următoarele cărți. Da, se pare că acea persoană, acel 8 de cupe din viața ta, a plecat din viața ta. De ce? Pentru că nu mai exista atracție fizică între voi doi, dragii mei, da? Iată, există această dragoste care nu mai exista din partea acelei persoane, da? Așadar, să nu te mai întrebi de ce el sau ea a plecat din viața ta. A plecat pentru că trebuia să plece. Și iată ce ți se cere în aceste momente, să ai încredere în partenerul tău, da? În partenerul acesta nou care vine spre tine. Această situație te cheamă să acorzi încredere, să ai încredere în viața ta, în situația ta, dar și în persoana care vine spre tine, în acest rege de bâte care se orientează spre tine în aceste momente, pentru că el, acest rege de bâte, este cel care ți-a fost destinat, draga mea. Este cel care ți-a fost destinat, fără doar și poate. 47, card pozitiv pentru tine în această perioadă. Se pare că tu te vei gândi foarte profund în perioada următoare și îți vei lua viața în propriile mâini, draga mea, da? De mișcările tale, de acțiunile tale și de modul în care vei percepe lumea va depinde totul în perioada următoare, da? Și hai să vedem, iată că avem și Îngerul Dragostei, cardul cu numărul 49, care vine să te ocrotească în perioada următoare, draga mea, pentru că tu ai nevoie de această ocrotire, ai nevoie de această protecție din partea îngerilor. Da? Așadar, îngerii te vor copleși cu iubirea lor și te vor lăsa să îngădui să vină iubirea adevărată spre tine. Da, cărți foarte interesante. Haideți să mai iau un mesaj. Da, se pare că a sosit momentul să faci tranziția, dragul meu sau draga mea. A sosit momentul să te schimbi. Să te schimbi și odată cu schimbarea ta să acorzi vieții tale șansa de a se schimba în bine pentru tine. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragele mele, aceasta a fost etalarea mea de azi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Vă invit și la alte etalări pe viitor. Toate bune!